Am revenit în direct și ca în fiecare miercuri ne întâlnim cu prietenul nostru celebru, doctor Marius Sava. Dar până atunci să nu uităm că oamenii ăștia frumoși care au fost ceva mai devreme vor să vă anunțe ceva foarte important, mai ales că vine și Paștele Ortodox și trebuie să știți că Corneliu are un turneu de 9 orașe, din câte am înțeles de la Alice, iar totul va culmina la Sala Palatului. Păi Alice e managementul tău, Corneliu. Zim, cum se numesc? Corect. Taina Paștelui se numește spectacolul Joc rolul Domnului Isus. Spectacolul e pentru, în special pentru copiii 6-12 ani, dar evident că vor fi și părinții adulți acolo. Începem în Brăila chiar sâmbătă. Sâmbătă acum, da? Da. Și vom merge la Arad, Cluj, Bistrița, Târgu Mureș, Oradea, Câmpul Lung, Mușcel și Ploiești. Și la Sala Palatului când e? La Sala Palatului suntem pe 24 aprilie. Spune 24 aprilie agentul. La Sala Palatului. Și ce vreau să vă spun este că intrarea la aceste show-uri este gratuită. Tot ce trebuie să facă copiii și părinții să se înscrie pe ce site? Samaritenirenovatio.com.ro. Ok. Și poți să afle oamenii mai multe și de pe Corneliu Uliș, de pe Facebook, de pe Instagram, da? Da. Perfect. Sala Palatului 24 aprilie, da? Iar show-ul se numește Taina... Taina Paștelui. Taina Paștelui. Mergeți, oameni buni, pentru că, practic, copiii o să înțeleagă foarte multe lucruri legate de această Taina Paștelui. Am înțeles că o să se plece și cu ceva cadouri care o să-i apropie așa de Doamne, Doamne, pe cei mici care merg acolo. Felicitări, Corneliu, felicitări, Alice. Căutați Corneliu Ulice pe Facebook, Instagram, vedeți spectacolele și mergeți, pentru că intrarea este gratuită. Trebuie doar să vă scrieți spre un site ca să aveți loc în sală și să vedeți lucruri faine. Bravo, felicitări. Mulțumim frumos! Și Alice, poate salut și tu oamenii ăia de la Târgu Jiu, pentru că Alice e din Târgu Jiu și se uită acum părinții, familia Târgu Jiu. Da, da. Perfect, să-i salutăm pe toți și mă bucur că ați venit pe la noi și vă mai așteptăm cu drag și venim la Sala Palatului, la spectacol. Pentru că mulțumim. E impresionant, cu decoruri, cu foarte mulți voluntari și foarte mulți actori. Mulțumim mult de tot. Mergem mai departe, pentru că avem programare la doctorul Marius Sava, care astăzi a zis: băi, Măruță, vreau să vorbesc despre o problemă importantă, dar, atenție mare, destul de tabu sau trecută cu vederea. Potrivit estimărilor, 70% dintre femei suferă de un tranzit încetinit și între 20 și 40% de tulburări de tranzit cronic. Doctor Sava este aici cu detalii despre sănătatea tubului digestiv. Acum, ciucă, mă sperie faptul că l-a zis că chestia asta este mai mult la doamne și noi bărbații n-am avea problema asta. Hai că încercăm să aflăm, vorbind despre colon, văd că a făcut și un tricou doctorul să ne explice despre ce este vorba. Oameni buni, sfaturi care sunt convins că s-ar putea să vă schimbe viața în bine, să-l poftim pe doctorul Marius Sava alături de noi. Doctore? Da, bună! Bună, doctore! Vorbim despre un subiect tabu. De ce e tabu? Subiectul este tabu pentru că doar în țara la noi este tabu. Că dacă te duci în vestul Europei, nu este tabu. Este pur și simplu o trăire pe care tu o ai. Trebuie așa cum mănânci, așa și să elimini lucrurile pe care le mănânci. Adică vorbim despre faptul că apare constipația. Apare constipația, ai spus procentul ăsta, mergem aici la masă, nu? Da, 70% dintre femei suferă de tranzit intestinal încetinit. Da. Și vreau să te întreb, chestia asta este mai des întâlnită în ceea ce privește sexul feminin? Este mult mai des întâlnită la femei, pentru că femeile sunt condiționate hormonal de niște hormoni care se numesc estrogen. Estrogenii le fac să trăiască și mai mult decât bărbații. Noi trăim mai puțin pentru că avem mult testosteron și testosteronul te îmbătrânește. Dar femeile trebuie să tragă și după urma acestui estrogen. Dar până să vorbim despre tranzitul intestinal, pentru că am foarte multe lucruri de arătat, o să vreau să spun știrile de săptămâna aceasta. Iată, doctorul nostru. Suntem la știri. Iată-ți așa. Bună ziua, România, bună ziua, București. Bună ziua, așa, exact. Suntem Sava astăzi 28, că suntem 27, 28 martie. Vestea este următoarea. 27, doctore. 27, uite, la mine era 28. Asta este. 27 martie 2024 și vreau să vă spun că se întâmplă în felul următor. Săptămâna aceasta, pe data de 24, a fost Ziua Mondială de Luptă împotriva Tuberculozei. Din păcate, România este țară endemică de tuberculoză. Adică avem... că se mai moare de tuberculoză în România? Da. Marea problemă este că suntem așa de indolenți și nu ne interesează starea noastră de sănătate când mergem la doctor, când este prea târziu. Ceea ce vreau eu să spun este că dacă tușiți
dacă scădeți în greutate, dacă transpirați foarte tare noaptea și dacă ați eliminat și sânge la tuse, trebuie să mergeți neapărat la medic să vă facă o radiografie. Suntem țara cu cea mai mare incidență a tuberculozei din Europa. Cea mai mare? Bine, suntem pe trend descendent. Deci vă rog frumos, dacă aveți simptome respiratorii, să mergeți ca să faceți analize. Și a doua veste este o veste, ca să vezi, noi ne luptăm cu tuberculoza, să vezi ce se întâmplă în Statele Unite. În Statele Unite a avut loc primul transplant de rinichi modificat genetic de la porc, măi. Și a funcționat. A funcționat, da. S-a mai încercat, nu a funcționat cum trebuie și săptămâna trecută s-a reușit primul transplant și funcționează, merge, pacientul produce urină, deci este extraordinar că am luat-o pe calea aceasta și lucrurile merg bine de tot. Acum, noi suntem un pic în urmă așa cu tehnologia, dar avem oameni care vor să facă asta. Ideea e că, uite, sunt lucruri bune în ceea ce privește medicina și mă bucur că prezentăm în fiecare săptămână și știri, atât din România cât și din străinătate. Bun. Doctorul nostru, Saba, astăzi, ai venit cu mânușa astea? Mânușa asta o să... Nu, urologul se ocupă de asta. Hai, iartă-mă pe mine, bun. Uite, Cătălin, noi când ne vedem, aș vrea să ne ridicăm, poți să mergi cu mine, te rog? Hai. Te rog, doctore. Bun. Noi când ne uităm așa la noi, zicem, domnule, uite și tu, un om. Da. Dar voi v-ați imaginat vreodată ce avem în burta noastră? Acest colon. Acest colon, bine, e făcut ca mic, nu știu ce, am avut doar o imprimantă A4, asta este, nu-i nicio problemă, el este mult mai mare și ocupă în întregime abdomenul. Dar poți să întreb și de ce, de ce ai făcut colonul pe tricouri? Cine poartă asta? Păi este el, cred că ar fi bun de mine, dar am zis totuși așa colon mic pe trupul meu nu merge, știi? Ok, bun. Bun. Și acum când te gândești la intestin, te gândești, domnule, o fi ceva pe acolo în burta noastră mic. O să te rog, da, să vezi cam cât înseamnă colonul. Să te rog să mergi într-o parte. Tu vorbești serios? Asta, nu colonul, scuză-mă, intestinul subțire este ăsta. Deci ăsta e intestinul subțire? Atât avem intestin subțire noi în interiorul burții noastre. Adică cât? 7 metri. Nu cred. Deci stai mă, deci ăsta tu spui că... Asta este... Intestinul, intestinul subțire, 7 metri. Asta avem noi în burta noastră. Dar nu e tot, că mai avem ceva. Deci tu zici că 7 metri ăștia sunt, da, intestinul, da, subțire? Da. Este impresionant. Că te-ai gândit, băi, unde sunt capă, domnule, atât. Și ca să vezi că nu se termină acolo, deci avem 7 metri, dar mai avem 1,7 metri, 1,8 metri de colon. Deci la intestinul subțire. Exact. Apoi mâncarea trece prin intestinul subțire și apoi ajunge în colon, adică între ăsta. Și se așează și ăsta lângă. Deci noi, de fapt, în interiorul burții noastre avem așa ceva. 7 metri de intestin subțire și 2 metri de colon. 9. Da. Asta, noi trebuie să avem mare grijă de sănătatea lui, pentru că se ocupă de imunitatea noastră. El are foarte multe bacterii, bacteriile fac imunitate. Dacă nu funcționează ceva bine aici... Ne-am dus. Ne-am dus și ne întoarcem. Dar putem să reglăm lucrurile și o să vorbim astăzi cum o să reglăm aceste lucruri. Stai un pic, lucruri, doctore, să zicem că ăsta, deci ăsta este intestinul subțire, da? Da, da. Și deci aici mănânci, da? Da. Nu, no, stai. Din stomac, nu? Mâncăm pe gură. Câteva, da, secunde, esofag. Da. Ajunge în stomac, stă câteva minute în stomac, apoi începe să se ducă prin intestinul subțire. Mâncarea? Și intestinul ăsta, da? Se numește chim substanța, pentru că este un pic dizolvată. Și te duce așa pe intestinul subțire. El se mișcă, intestinul subțire se mișcă singur. Exact, se numește peristaltism, exact. Și mâncarea se duce încet și gândește la acest intestin ca la fiind o sită. Strânge mâncarea și în afară ies nutrienții care intră în sânge. Așa, și? Merge. La un moment dat, după câteva ore, ajunge undeva la final și apoi trece... În intestinul gros. În intestinul gros sau în colon. Bă. Intestinul gros care este așezat foarte interesant, dacă îl vezi tu intestinul gros cum este așezat, cine ne-a făcut s-a gândit așa. Mâncăm, apoi cine se termină. Dumnezeu. Dumnezeu l-a făcut. Adică este prea impresionant ca să fie întâmplător. Asta este inteligență, sigur. Urcă mâncarea, traversează toată burta și apoi coboară cu viteză. Și este eliminat. Asta e intestinul subțire. Asta este intestinul subțire. Deci prin intestinul subțire. Acolo, da. Și apoi urcă prin colon, traversează tot oracele, coboară și este eliminat. Dar problemele apar când e la intestinul gros, nu? Mai ales la intestinul gros. 90% din cazurile de constipație, intestinul gros. Și problema este undeva aici, se numește colonul sigmoid, unde se întoarce cumva colonul. Dacă am înțeles... niște lucruri utile, oameni buni, care o să ne ajute să înțelegem ce trebuie să facem să avem un colon sănătos și în același timp un intestin subțire sănătos. Și nu? Un tranzit, pentru că noi știm foarte bine din experiența medicală oamenii care au probleme de tranzit au și un soi de anxietate spre depresie. Pentru că suntem dependenți de intestinul nostru. Hai să vedem mai departe. Și ca să vezi cât de intuitivă este treaba. Da. Unde mi-este pâlnia mea? Uite aici. Nu o vedem.
Îmi place că vii cu experimentele astea să înțeleagă și copiii. Sunt care foarte se uită simple, la noi, să știi. Și... eu sunt agresat de colegii mei medici pentru că prezint atât de simplu lucrurile. Adică? Adică din, după fiecare emisiune pe Instagram mai scrie câte unul. Serios, nu glumesc. Medici? Da. Și ce zic? Domnule, dar de ce ai spus așa? Domnule, da, nu glumesc, dacă vreți vă aduc mesajele să vi le arăt. Domnule, prea simplu vreo, ai simplificat până la penibil. Păi băi, oameni buni, când vine la voi pacientul, nu trebuie să plece de acolo lămurit cu ceea ce are? Pe limba pacientului trebuie, că dacă nu înțelege ce vrei să-i explic, să explic, să încep să vorbesc niște... Dacă vreți, vorbim și așa, mergem la congrese și ne vedem acolo. Pe de altă parte, dacă eu nu-i explic simplu să înțeleagă da, omul... Doctore, dar nu te lăsa influențat. Nu mă las influențat deloc, influențez eu, păi deci sper. Ai și tu doctorii hateri. Da, ei nu se uită pe TikTok la doctorii aia care cu două sârme găsesc bolile în organism, știi? Da. Nu se ia nimeni de aia. Se ia de alt doctor care prezintă lucruri adevărate de foarte simplu vorbit. Deci un doctor te atacă. Unu. Mai mulți, a? Bun, Cătălin, și vorbim de simplitate. Uite, să zicem că ăsta este intestinul nostru. Gros. Da. Sau în subțire. Ce crezi că trece foarte ușor prin intestinul nostru? Zim, ce să fac? Apa. Apa, foarte bine. Te rog să-mi ții ăsta aici. Da. Avem fibrele. Fibrele. Fibrele care... dacă le turnăm până în intestin, se duce așa de se duc așa de ușor. Uite. Așa se duc fibrele, tată. De asta trebuie să mâncăm foarte multe semințe, trebuie să mâncăm foarte multe lucruri naturale. Mă, dar mult am mai pus. Gata. Bun. Fibre, da, stai un pic. Fibrele nu înseamnă doar semințe. Nu, o să învățăm astăzi că sunt foarte multe lucruri care pot reprezenta fibre, mai ales legumele și alimentele și fructele. Bun, unele fructe. Hai că intrăm în operație, îmi place. Stai un pic. Zi, doctore. Hai să trecem la treabă. Zi, am și o mânuș? Vreau dacă vrei, uite, eu îl țin și eu, nu, tu îl ții și eu, bag. Hai. Acum ce bagi? Fii atent. Ăsta e tot intestinul, gros sau subțire? Nu, zicem că este un intestin. Ce crezi că merge greu prin intestin? Ia încearcă tu să bași carnea prin intestinul acesta cu o singură mâncă. Tu vrei, tu ești profesionist. Păi da, mă, dar stai un pic. Da. Invers, da. Păi da, dar carnea merge greu așa, dacă nu o bagi în stomac, ea o meste și arune. Așa merge carnea. Adică carnea? Ia încearcă tu să bași carnea prin acest intestin. Bag-o tu. Păi nu merge, dragule, fii atent. Păi da, nu alunecă. Oricât de mult am chinuit noi să băgăm carne, nu alunecă, tată, nu alunecă. Orice s-ar întâmpla, nu alunecă, nu se duce deloc. Deci asta... acum nici că mai vreau să mănânc vreodată sarmale. Asta este diferența. Carnea rămâne. Da, dar intestinul se mișcă și se duce. Nu prea se duce. Că de asta și ne constipăm dacă mâncăm foarte multă carne. Și ultimul lucru pe care vreau să ți-l arăt. Să zicem că intestinul nostru este blocat. Este blocat. Uite așa. Blocat și alimentele sunt alimente, alimente. Nu se mișcă alimentele. Ce am putea să facem? Care este cel mai... Adică bucățile astea ar putea să fie cele de carne. Care exact. Mai devreme. Ce putem să facem ca să deblocăm intestinul? Ai două variante. Ori să bei apă, ori să bei apă. Asta mi-a plăcut. Varianta este să bei foarte multă apă și o să-ți fac o demonstrație la fel foarte simplă să se supere colegii mei. Colegii tăi de la... Colegii mei de pe... Nu, că să știi ceva, culmea este că cei care sunt cu experiență îți dau seama că oameni... Nu, nu cei cu experiență, cei tineri. Bun, o să te rog să ții tu acolo. Deci, și asta albastră, ai pus-o colorată special ca să se ca vadă? Ca să se vadă. Hai. Fii atent. Și punem apă, și bem multă apă, și lucrurile se deblochează, Cătălin. Tu zici că deci apa face... Cel mai bun tratament, cel mai bun tratament pentru constipație este să bei... multă apă. Întrebare din partea colegului nostru, Andrei Erdobrogea. Dacă bei multă bere, se duce? Berea? Întrebare care Da. Este așa. Berea, în mod special, te ajută la tranzit. Dar alcoolul, în general, nu te ajută. Pentru că, practic, berea aia, având alcool, nu se face. Nu, dar are o văz, ori, din ce este făcut. Adică ea are niște... Deci când ești constipat, bea apă, tată. Bea apă și mănâncă fibre. Exact ce ți-am arătat. Contează apa minerală? Nu, contează doar că apa minerală, dacă ai probleme cu tranzitul care nu este foarte vioi, s-ar putea să te baloneze. Dar merge și apa. Deci bag apă. Apă și o să vă spun și câtă apă trebuie să bem. Păi, dar stai să te întreb, dacă ai probleme cu tranzitul, apa nu te duce să faci pipi? Păi și ce dacă? Du-te să faci pipi. Păi da, dar tu poate ești balonat și trebuie să faci altceva. Păi te așezi. Și asta este o idee. Atunci când faci pipi și ești băiat, cel mai bine este să te așezi pe toaletă. Toaletele turcești. Alea sunt extraordinare. Toaletele de la țară, de la noi, că noi le zicem turcești, dar la țară, dacă vă duceați pe la bunici, vă așezați pe toaleta aia, cea mai bună, se îndreaptă colonul. Este tot ce trebuie să iasă de acolo. Chiar da. Da, da, da.
Da, deci, și o să vă și demonstrez. Ciucă în fața blocului, vreau să-ți faci o toaletă de atunci. Nu, dar o scoateți toaleta din bursă. Aici ai adus amandină. Șef, o să ne aduc alimente care promovează digestia. Dar eu v-am adus alimente care îngreunează digestia. Și nu o să-ți vine să crezi, vezi bananele? Da. Ai zice că sănătoase, nu? Dimineața și recomandă sunt sănătoase. Dar uite, mi-au găsit ceea ce am zis eu, o banană verde. Banana verde sau banana foarte coaptă are foarte mult amoniac și poate să te constipe dacă mănânci mult. Ele mâncate în doză normală, în doză minimă, sunt ok. De asemenea, patiseria, foarte multă grăsime, te constipă. Pâinea albă, te constipă. Pentru că e procesată albă. Da, toate sunt procesate de aici. Și, din păcate, și laptele, preferatul meu. Te constipă? Laptele te constipă. Ei, lasă-mă. Da. Îți îngreunează tranzitul intestinal și, bineînțeles, atunci când avem probleme de tranzit în partea cealaltă, toată lumea știe că trebuie să mănânce niște orez. Ca să te legi la stomac. Te legi la stomac, deci orezul, dacă îl mănânci în exces, te constipă. Bun. Am mâncat orez, șef, mai devreme. Dar cafeaua nu te ajută să nu mai fii constipat? Cafeaua te ajută, dar te ajută la modul la care îți accelerează tranzitul intestinal, îți accelerează mișcările intestinului. Da. Nu-ți face ea vreo chestie specială asupra alimentelor. Dar de exemplu când mai auzi în stomac, mai auzi așa, că-ți forfotează stomacul, borosește, ce se întâmplă? Zice că ți-e foame lumea, dar nu e așa. Este un reflex, se numește reflexul gastrocolic. De fapt, se mișcă intestinele singure ca să elimine mâncarea și cer alta. Este un reflex, știi că intestinul nostru gândește singur. Intestinul nostru este al doilea creier. Da. El nu este legat de... Și mai știam o chestie, că se spunea că moartea vine din colon. Moartea vine din colon și din intestine, din păcate. Pentru că acolo stau foarte multe mâncăruri care nu se elimină și putrezesc și atunci, ferească Dumnezeu, se întâmplă ce se întâmplă. Și ultimul lucru pe care vreau să ți-l arăt, după trecem la partea teoretică, sunt aceste microclizme. Microclizmele care pot fi folosite atunci când ai tranzitul blocat complet. Până acum 10 ani nu știam de așa ceva, aveam clizme din acelea normale care erau greu de făcut. Astea sunt microclizme care le folosești tu acasă. Este foarte intuitiv și foarte ușor dacă de folosit. Dacă e sănătos, e bine să folosești de asta? Nu. Dacă... Pentru că poate să sunt unii care zic, domnule, e bine să scureți colonul din când în când. Tu scureți colonul, dar scureți și substanțele nutritive care sunt în colonul tău. Colonul tău strânge mâncarea ca să scoată din interior ceea ce trebuie. Noi trebuie să lăsăm tranzitul nostru să funcționeze așa cum trebuie și doar dacă avem probleme, adică stăm 3 zile fără scaun, atunci este o problemă. Dar sunt tot felul de proceduri care se numesc angel, da. Nu știu cum, colon cu apă, da. Și îți curăță colonul și se spune că odată la 6 luni e bine să te duci să-ți faci o curățire. Că scapi de toxine sau da. Ceva de genul ăsta. Ce toxine? Ălea rele. Care? Că nu există. Adică hai să măsurăm toxinele, vedem dacă sunt toxine și dacă există o toxină în corpul nostru. Și nu e bine să curăți colonul, că rămâne tot e bine, de... nu rămâne nimic acolo, rămâne ceea ce trebuie. Colonul este bine să-l cureți dacă ai o intoxicație cu ceva sau dacă ești constipat, dacă nu lasă în pace lucrurile. Sau dacă vrei să slăbești. Și deci microclisma asta o face doar cine are probleme. Doar cine are probleme. Are cineva probleme? Bă, nu zice nimeni, măi. Și o să facem 40. Să vedem cum se simte 40%, înainte și... 40% din oameni. Dar astea se le poate cumpăra omul de la... Oricine, și foarte ieftină și foarte eficientă. Dar atenție mare, doar dacă se scoți. Doar dacă aveți probleme. Doar deci dacă nu, nu. Nu. Că eu am mai auzit niște oameni care spuneau în felul următor. Dom'le, când te duci la colonoscopie, îți face o pregătire cu tot felul de substanțe ca să elimini, exact, să cureți colonul, exact, da? Da? Ca să intre furtunașul și să se vadă bine colonul dacă ai probleme. Cu 24 de ore înainte, iei corect ceva ca să scureți bine de tot colonul. Și sunt oameni care zic, mă duc să-mi curăț colonul, oricum îmi face bine, că scap de toate depunerile, de tot ce rămâne prin cotloanele astea și atunci e bine, nu e bine? Eu sunt foarte curios dacă bunicii noștri făceau așa ceva. Aia care au trăit top ca bunicul meu 82 de ani și s-a prăpădit într-un accident. A făcut vreodată așa ceva? Ce toxine să curesc? Când noi avem niște alimente. Dacă mănânci tu toxine, da, îți trebuie spălătură gasică. Păi mănânci, mă, doctor, toată mâncarea asta procesată. Păi, dar aia trebuie să nu mai mâncăm deloc. Păi da, dar dacă o mănânci, nu e bine să o și curăți? Nu, adică toți puii o curățăm înainte, pentru că acolo ce rămâne în colon rămâne doar rezidu. Îți faci colonoscopie și îți faci curățare de colon doar dacă ai o problemă. Nu-ți faci degeaba. Colonoscopia de când e recomandată? După 40 de ani la orice bărbat, dacă ai avut pe cineva în familie dacă ai avut pe cineva în familie cu cancer de colon. Tu ai făcut colonoscopie? Am 34. Dacă deci nu? Nu. Dar am asistat. Adică, dar nu sunt eu gastroenterolog, dacă vrei, dacă are șef, cineva emoții. Nu. Ai făcut colegul cu Mitra? Da. Dar cu sedare. Am făcut și colonoscopie și endoscopie. Am făcut. Dar e bine, deci după 40 de ani oamenii se fac, da, o dată la câți ani? Se face la 5 ani? Nu, se face o dată la 2 ani. Dar ideea este așa. Dacă descoperă că ai ceva în colon, apoi trebuie făcut mult mai des. Există diverticuli și polipi care se pot transforma. Și tu ai o bubiță acolo mică, ai o umflătură și trebuie urmărită, trebuie tăiată din când în când. Cancerul de colon este un cancer care este tratabil, deci tratabil dacă îl descoperi la timp.
Doctore, numai cu chestia de asta de panică. Vie. Cum? Ce panică? Am spus că poate să fie, poate să fie tratat, Cătălin. Tratat, tratat. Important e că sunt lucruri pe care le învățăm de la doctorul Sava și iată, avem doctorul Sava. A întârziat puțin astăzi la emisiune pentru că a trebuit să-și demonteze de acasă WC-ul să vină la emisiune. Ce nu fac eu pentru... Dar ne arată un experiment și vreau să le spun oamenilor, chestia asta costă 20 de lei sau 30 de lei, corect? Cât crezi? Da. Și e atât de importantă. Foarte importantă. Și importantă să o aibă fiecare om acasă. Am un prieten care, pentru că n-a avut povestea asta acasă, a avut o super complicație și l-a operat și l-a tăiat din colon și n-a soluționat. Ocluzie, sărat. Ocluzie, da. Da. De rău de tot. Da. Deci chestia asta, oameni buni, costă 20 de lei, 30 de lei, o să aflați la ce folosește, dar toate aceste lucruri după o scurtă pauză de publicitate, când și explicăm acolo cum stau lucrurile ca să nu întrerupem pe spectatori. Da. Oameni buni, deci luați-vă o foaie, luați-vă un pix. Și după publicitate avem cea mai importantă lecție pentru sănătatea noastră, pentru că e important să fim sănătoși. Așadar, ne întoarcem în câteva minute, corect, doctore? Așa este cum zici tu. Mergeți la baie și imediat reveniți în fața televizoarelor ca să stăm de vorbă. A revenit, oameni buni, am revenit, suntem în cabinetul medical, doctorul Sava este alături de noi. Doctore, bine, am revenit după pauza publicitară. Bine te-am regăsit. De ce te-ai roșit, doctore? Eu o spun de ce. De ce? Că suntem cu colonul la vedere? Nu. Pentru că sora mea încearcă să-mi facă un tratament. Să-i dea Dumnezeu sănătate, te-a văzut roșu în obrăjor. Da. Și a zis să mă facă ea mai frumos și mi-a dat o cremă care mă dă și descoamează sau face ceva. Eu am și... văzut că ai întinerit. Mă, este? Da. Minim 3-4 ani. Deci sora mea este genială, deci, domnule. Deci sora ta o cheamă? Roman Corina. Să trăiască doamna Corina Roman, medic dermatolog. În Buzău. Așa, gata, am zis și despre facem ea. Facem o până la Buzău. Hmm? Rapid, acum el se face și autostradă. Ca tine? Mai deșteapt. Dacă nu, că nu pentru că ea este cea care l-a tras pe doctor după ea. Da. Mi-a plăcut mult povestea. Da. Bun. Bun. Deci vorbim despre intestin. În intestin avem, cum ți-am zis, 6-7 metri. Colonul are aproape 2 metri. Ce face intestinul nostru? Undeva la intrarea în intestin, se numește duoden, curge din bilă secreția biliară. Din pancreas vin niște substanțe speciale și începe să se dizolve mâncare. Așa că oamenii care nu mai au bilă și nu mai are ce să se verse rapid în colon, s-ar putea să aibă tulburări de tranzit câteodată. Mai departe, descompune colonul, intestinul nostru descompune alimentele, le strânge, le mestică, le mișcă, le duce în jos, printr-o mișcare care se numește peristaltism. Pentru că intestinul nostru acționează singur. Nu are nerv care să ajungă direct la creier sau dacă are niște fibre nervoase. Apoi se amestecă cu mucusul ca să meargă mai ușor și ne ajută la imunitate. Pentru că noi avem un microbiom, avem bacterii în intestinul nostru, avem 5-6 kg de bacterii în întreg organism și foarte multe sunt în interiorul intestinului. Ele se ocupă să educe celulele noastre ca să știe cu cine să se ocupe. Și întrebare, pentru aceste bacterii, ca aceste bacterii să funcționeze, e bine să luăm probiotice? Da. Cele mai bune bacterii sunt bacteriile noastre. Din păcate, noi ne omorâm bacteriile singuri, cu antibiotice, în primul rând, luate după capul nostru. Acum nu se mai dau așa ușor. Apoi cu stresul, cu alcoolul, cu fumatul, noi le distrugem. Dacă am avea o viață sănătoasă, nu ne-ar trebui probiotice. Dar în ziua de astăzi, cred că este bine să luăm probiotice din când în când. Deci oamenii să întrebe... Să întrebe medicul de familie. Măi, uite, crezi că ar fi bine să iau probiotic ăsta? Că eu am problema asta. Răcesc des. Crezi că n-ar fi bun un probiotic? S-ar putea să fie bun probioticul. După ce trece prin intestinul subțire, ajunge în colon. Și ți-am spus, colonul are trei părți majore. Are o parte ascendentă, una transversă și una descendentă. Apoi un colon se numește sigmoid și apoi rectul prin care iese acolo mâncarea. Acolo sigmoidul apar problemele. Aici apar cele mai multe probleme, în zona aceasta. După cum vezi și anatomia, nu prea îi permite. Merge să șterg, merge să șterg. Anatomia este destul de deficitară aici, adică trebuie să urce un pic și să coboare. Aici sunt problemele majore, ne fiind doar acolo, dar acum acolo sunt problemele mari de constipație. Apoi ajungem în colon și colonul nu este inutil, de ceea ce ți-am spus. Se absoarbe apa și electroliții pentru că fermentează mâncarea în interiorul lui. Se poate produce vitamina K și vitamina B și, bineînțeles, eliminarea mâncării pe care am digerat-o. Și am vorbit la început, mâncarea care trece prin gură, apoi prin esofag și durează câteva secunde, în stomac de la 2 la 6 ore, în intestinul subțire între 4 și 6 ore și apoi ajunge în intestinul gros și între 12 și 36 de ore stă acolo, ca să fie strâns. Dar ce trece peste 36 de ore este constipație. Adică noi, în maxim 48 de ore de la ingerarea unui aliment, trebuie să-l eliminăm, ideal 12 ore. Trebuie să te duci la baie. Trebuie să te duci la baie.
Iar semnele că avem un intestin normal, tranzitul intestinal regulat, adică să avem în fiecare zi scaun, semn de sănătate. Consistența scaunului să fie normală, să nu fie foarte tare. Să nu ne doară burta sau să nu avem un disconfort abdominal după ce mâncăm. Să nu avem gaze excesive. Nu știu dacă ți s-a întâmplat să mănânci ceva mai ciudat câteodată și într-o dată să te simți așa de plin că ți apasă pe inimă. Există și palpitații care sunt declanșate de anumite alimente care pun presiune pe stomacul nostru. Energie, piele sănătoasă, piele este direct dependentă de intestinul nostru. Păi cum îți dai seama dacă e pielea sănătoasă? Păi este evident, nu avem riduri, nu este foarte uscată, nu este foarte umedă, este o piele care îți face plăcere să o atingi. Nu avem alergii sau intoleranțe, din păcate aici nu prea ține de noi. Avem o imunitate, nu răcim foarte des, chiar dacă nu înseamnă că avem problemă doar la intestin, dar imunitatea bună este un semn de intestin sănătos și avem o stare mentală bună. Și ce înseamnă constipația? Constipația înseamnă dacă ai scaun de mai puțin de 3 ori pe săptămână. Asta este constipația, dar nu doar asta. Tu poți să ai scaun în fiecare zi, dar dacă te străduiești, te chinui să-l ai. Dacă aștepți foarte mult pe toaletă, atunci suferi tot un tip de constipație. Nu este constipația clasică, dar este tot un tip de constipație. Ce înseamnă constipația cronică? Înseamnă că cel puțin 3 luni ai avut criteriile acestea. Adică ai avut dificultate de a te duce la baie, ai avut rar scaun, ai folosit clizme ca să te eliberezi, nu ai alte boli cum este colonul iritabil și scaunul normal este prezent doar cu laxative și aproape niciodată normal. De ce facem constipații? Principalele două motive, și cred că asta reprezintă 90% din cauzele pentru care avem constipații. Dieta deficitară în fibre, și când vorbim de fibre, vorbim la părțile din alimente care nu se digeră. Ele formează un fel de gel, un fel de ger care pur și simplu căptușește pe interior intestinul și alimentele se mișcă mult mai ușor pe acolo. Asta este fibra. Fibrele absorbă apă și promovează mișcarea alimentelor pe acolo. La fibre ce spui? Și salata, de exemplu? Legumele. În general, legumele au fibre. Tot ce înseamnă ovăz, tot ce înseamnă grâu. Varză. Varza. La varză mai e ceva foarte interesant. Varza murată pe care o avem noi are probiotice. Da. Are probiotice. Și iaurtul. Varza scurăță și colonul, nu? Scurăță și colonul prin simularea tranzitului. Apoi, consumul deficitar de apă este o altă cauză pentru care noi nu mergem la baie zilnic. Câtă apă trebuie să bem? 2 litri jumătate. 150 de mililitri pentru fiecare oră în care ești treaz. Deci înseamnă numai 3 litri. Da, foarte bună. Pentru fibrele absorbă apa și promovează acțiunea fibrelor. Bun, lipsa mișcării. Domnule, atunci când facem mișcare, se stimulează mișcarea intestinală. Noi când facem mișcare, se stimulează și mișcarea intestinală și se îmbunătățește și tonusul muscular, pentru că noi avem mușchi în intestinul nostru. Deci trebuie să facem mișcare. Da. Și foarte important, mai ales la copii, ignorarea senzației. Cea mai întâlnită cauză de constipație la copii este că nu se duce la baie atunci când îi vine să se ducă. Atunci când îți vine să te duci, du-te! Nu te ții! Nu te ții, tată! Te oprești, opa! Te oprești la primul peco și te duci acolo în baie roșu pe cineva să elibereze mai repede baia și du-te! Dar sunt și boli. Și pacienții care au hipotiroidie au un traz intestinal încetinit. De ce să nu te duci? De ce să nu te duci să tratezi toate bolile acestea să nu mai ai probleme? Avem așa, trăim într-o ignoranță prea mare. Și medicamentele, și știi că medicamentele antiacide pe care noi le luăm pentru durerea de stomac, ele sunt bune, dar dacă omorâm acidul din interiorul corpului nostru, putem să avem și probleme cu intestinul, putem să avem și probleme cu infecțiile. Antidepresivele și, bineînțeles, suplimentele, calciu și fierul. Calciu știm că are o problemă și fierul chiar colorează scaunul într-o culoare foarte neagră și te speri. Stresul și anxietatea și vârsta, asta îmi pare rău, nu avem ce să le facem, dar trebuie să limităm stresul. Hai să limităm stresul. Ce putem să facem? Să consumăm, cum ți-am spus, multe fibre, să bem multă apă, 150 de mililitri. Îi compar. Da, pe oră dacă am putea, noi ignorăm, știi că senzația de sete. Alergat, yoga. Da. Și dacă nu putem, prin probiotice, prin programul regulat, dacă nu putem să rezolvăm printre astea, atunci folosim clizmele, mergem la medicul și ce facem cu țigările și cafeaua. Ce mă, și țigările și cafeaua, că te constipă? Nu, tocmai. Este invers. Oamenii când se lasă de țigări încep să se constipe. Pentru că nicotina accelerează tranzitul intestinal. Acum 50 de ani, dacă te duceai cu o boală care se numea rectocolită, ulcero-hemoragică sau boală cronică la doctor, îți dădea 2 țigări să fumezi. Ăsta era tratamentul. Ce doctor erau atunci? Doctor, tată. Dacă ignorăm, ce facem?
putem să avem de a face cea mai întâlnită cauză, cea mai întâlnită complicație sunt hemoroizii, care sunt de fapt niște formațiuni vasculare care se inflamează, niște vase de sânge, fisuri anale, boale diverticulară. Putem, Doamne ferește, să facem megacolon și aici este o mare discuție dacă nu cumva putem să facem și ocluzie intestinală, ceea ce ai spus tu, adică să se nuate pe acolo intestinele. Așa că trebuie să facem neapărat ceea ce v-am spus ca să ne eliberăm. Și întrebările cele mai întâlnite, la ce medic trebuie să mergi? La gastroenterolog sau la medicină internă? Dau laxativele dependență? Da, dau dependență. Ce investigații trebuie să fac? Colonoscopie, radiografie de abdomen, CT și analize de sânge, ceea ce spune doctorul. Și când este constipația o urgență? Atunci când te doare foarte tare burta, când ai, Doamne ferește, o sângerare, când ai văsături persistente și când există absența de eliminare de gaze. Acestea sunt complicațiile și eu am terminat, Cătălin, și hai să-ți arăt. Mamă, dar și câte mesaje vin? Păi știi, e o problemă cronică, mă, e o problemă care peste tot găsești problema aceasta. Da. Suntem direct dependenți cu fericirea noastră. Haide, Ana! Doctore, ne-ai adus ceva aici. Da. Uite. Bună, Ana. Bună, Ana. Ana. Eu v-am adus astăzi un exemplu de toaletă pe care o găsim, uite, l-am deschis eu. Nu te așeza încă. Încă nu. Pe care îl găsim noi în orice apartament pe care îl avem. Să știi că de obicei înălțimea este standard, adică asta este înălțimea. Și de obicei, eu să te rog să te așezi acum. Ana, vezi că ești îmbrăcată. Ridică-ți bluza. Da, deci, nu. De obicei, poziția pe care o adoptăm atunci când stăm pe toaletă este o poziție de drepți. Este asta. Este cea mai proastă poziție pe care noi putem să o adoptăm. Nici măcar, trebuie că stai și cocoșat așa. Să stai un pic și în spate și dacă stai și cu telefonul. Stai cu telefonul în mână, exact. S-a adus tot. Poziția corectă este poziția ușor aplecată, cu picioarele ușor depărtate și cu mâinile pe genunchi. În felul acesta, colonul se îndreaptă și stimulezi mișcarea colonului. Cum? Dar ții mâinile așa? Da. Pe genunchi? Știi de ce? Pentru că în momentul în care ții mâinile pe genunchi, inevitabil ți se relaxează abdomenul, fără să vrei. Crede-mă, ți se relaxează abdomenul. Deci, oameni buni, atenție mare, învățăm lucruri. Și dacă nu reușim așa și tot ne străduim, luăm un scaunel de 20 de lei. Băi, asta e foarte important. Scaunelul de 20 de lei care se așează sub picioare, bravo, și îl tragem pe cât posibil asta să fie poziția care, credeți-mă pe cuvânt, stimulează mișcarea colonului. Colonul ți se îndreaptă și în felul acesta te eliberezi mult mai ușor. Să dăm burtiera regia jos ca să avem o imagine clară acestei poziții. Și tu la noi pentru că dacă stai să te gândești, cam așa era poziția pe toaletele turcești. Exact. Este cea mai bună poziție să studii. E recomandat de la ce vârstă să folosesc scaunul ăsta? De copii? La copii este cu totul particular, pentru că la copii nu trebuie să stimulăm noi colonul să se mișcă. Trebuie să mergem la un medic să ne spună care e problema. Pentru că dacă începe din copilărie, nu se mai termine niciodată. Întreba Titel din Timișoara, de exemplu, dacă n-are scaunel de ăsta și îl pune pe coșul de gunoi de la baie. Perfect! E perfect! Ce ai acasă, dar să ridici așa la dimensiunea asta, la 20 cm. Deci, oameni buni, aveți grijă de sănătatea noastră, că este importantă. Mulțumesc mult de tot, Ana. Gata. Bă. Știi cum e? Eu mă bucur că vorbim despre chestiile astea și că încercăm să fim alături de spectatorii noștri, pentru că dacă ți-arăt câte mesaje uite cum vin, Doamne. Deci e ceva în care oamenii au nevoie de cât mai multă cunoaștere. E doctorul, e bucătarul.